Nu sunt necomprimată, iar rețeaua noastră a învățat legătura dintre o poză comprimată și o poză reală, astfel încât să îi adauge detalii care sunt foarte realistice. Rețeaua de discriminator a fost cea care i-a dat, de fapt, modelului, uite, în exemplu anterior. Aici sunt celelalte modele ale competiției, ca să zic așa. Ei nu au folosit GAN-uri și la modelele care nu au discriminator, în principiu, output-ul lor este destul de blurry. Se pierd foarte... pozele nu par realistice. Da. Adică aceasta este poza de input. Avem 4 exemple de cum au fost corectate de alți algoritmi și metoda noastră este cea din partea de dreapta jos. Putem fi de N-am testat. Cred că mai bine, doar că un model de diffusion ar fi destul de greu de integrat aici, pentru că mănâncă foarte multe resurse. În primul rând, nu ar putea să ruleze pe un calculator obișnuit, pentru că o rețea de difuzie este, de fapt, un lanț de algoritmi, nu este un singur model care poate fi incorporat și funcționează doar pe rezoluții reduse. Noi, dacă am în Photoshop, se editează și poze de 10.000 de pixel pe 10.000 de pixel, ceea ce în rețele de difuzie nu că nu ar merge, doar că ar fi mult mai complicat. Da. Doar că câți au un amper acasă sau un 3090 RTX sau un 4090 care o să apară în curând. Da. Avem aveam un plan să putem să facem un marketplace pentru diversi developeri care să-și pună plugin-uri în Eurofilter și să le vândă. Dacă asta e întrebarea. Mă gândeam la un development local, dacă ai putea să le extinzi acele module de Photoshop sau ai putea să-ți adaugi un modul propriu de Photoshop într-un sandbox, de exemplu, Photoshop. Și să rulezi acel model local, să vezi cum se comportă și apoi eventual să-l poți propune pentru marketplace dacă este să se ducă în direcția aia. Cred că se pot face plugin-uri care să funcționeze. Se pot face, sigur. Cum era la un dat în 3D Max, parcă puteai să adaugi un modul făcut de tine, pur și simplu împachetându-l într-un format anume și încărcai în 3D Max și puteai să faci lighting cu el. Și eu am tot pus pe plugin-ul. Dar nu ai cum să ai acces la modelele lor, trebuie să-ți faci modelul tău pe care îl pui în plugin-ul de Photoshop. Dar poți să faci plugin-ul. Bine, dacă e doar pentru uz propriu, e mai bine să rulezi totul în Python-ul tău decât să te chinui să integrezi. Același algoritm l-am testat și pe video, cu rezultate destul de bune, doar că nu este integrat în nici. Mai mult l-am testat să vedem dacă ar merge și pe video. Nu a fost scopul nostru. Sau e
Era antrenat pe video pentru că inputul pe care îl primește diferite, sunt mai multe frame-uri. Sunt mai multe frame-uri, primește 3 frame-uri ca input rețeaua în loc de o singură poză. De ce? Pentru că nu vrem să apară acel efect de flickering și să fie totul foarte fluid. Exact. Aici cred că Radu poate să vă povestească mai multe. Aveți întrebări pe partea de... Așa de una. Nu mi-a fost clar. Deci, avem o imagine la un format roșu, deci la o calitate foarte bună. Și tu încerci să faci un algoritm care să producă o compresie mai bună a imaginii respectivă. Nu. Este invers. Cineva a avut o imagine rău, a pus-o pe Facebook. Eu am văzut-o pe Facebook și vreau în imaginea rău inițială. Am înțeles, deci am făcut intens. Exact. Am eu o întrebare anterioară în momentul ăsta. Neural filters sunt disponibile și în Photoshop-ul de pe Adobe Creative Cloud? Da. Cu toate funcțiile astea? Cu toate funcțiile, da. Nu, n-am avut discuții cu colegii de la Premier și nu știu, probabil o să vină ei cu o soluție similară. Sincer, chiar nu le știu plan, roadmap-ul de dezvoltare pe următorul an. Ok, există intenții de a face din film de epoca negru, de calitate proastă, 4K, la un moment dat? Adică funcția de... Deja poți face asta. Ai funcție de colorization și de enhancement al rezoluției. Da, bine, poți să faci, dar nu e... O să ajungem și acolo, dar dacă poți să deschizi subiectul. Algoritmii din Photoshop funcționează în principiu pe imagini, nu au fost testați pe video. Teoretic, video este o înșiruire de frame-uri, de poze. Și ar merge, doar că... Așteptarea noastră, fără a testa, e că uneori să uite, spre exemplu, două frame-uri apropiate, când vrem să-i facem colorizare, s-ar putea aceeași bluză odată să fie roșie, odată să fie albastră, pentru că nu au fost antrenate să aibă consistență temporară. Dar o problemă pe care la care am lucrat în ultimii ani a fost cea de corecție a fotografiilor vechi. Și a fotografiilor vechi care au erori foarte mari de diferite zgârieturi, pierdere de informații. În primul rând, vorbim de o hârtie printată acum 100 de ani, deci foarte multe detalii pierdute. Plus că metodele de printare de acum 100 de ani, acum 50 de ani, nu erau la fel de bune ca cele de acum. Avem, o să vă spun câte puțin din ce am făcut noi în spatele algoritmului. Avem mai, de fapt, algoritmul e un adevărat pipeline care foarte grosier poate fi împărțit în trei categorii. Avem un algoritm care detectează scratch-urile, zgârieturile, dust and scratches și apoi le corectează cu un algoritm de in-painting. Apoi avem un algoritm de global enhancement care ce face? Elimină blur-ul, adaugă detalii în poză, corectează culorile. Ca apoi, ultimul algoritm este cel care îmbunătățește calitatea fețelor. Cea mai mare problemă pe care am avut-o în această problemă a fost să adunăm date de antrenare. Pentru orice model pe care noi îl dezvoltăm,
îmi trebuie perechi de poze. Poza de input și poza de output pe care rețeaua trebuie să o învețe. Doar că pentru fotografiile vechi, în principiu avem doar fotografiile vechi necorectate, iar ca un specialist să corecteze pozele durează câteva ore pe fotografie. Nouă ne-ar trebui sute de mii de poze, ca să vă faceți o idee, deci plus că prețul pentru ca un artist să corecteze o postă costă undeva la 50-100 de dolari, deci puteți să faceți calculele cât ne-ar fi costat să avem date de antrenare pentru un astfel de algoritm. Așa că ar trebui să facem totul sintetic. Adică am blenduit pozele cu fotografii vechi de epocă, am adăugat scratch-uri, îndoituri sintetice, am adăugat diferite artefacte, tipuri de blur și așa mai departe, astfel încât fotografiile să pară cât mai vechi. Spre exemplu, am folosit și algoritmi care aceeași algoritmi care sunt folosiți de anumite matrici de imprimare a fotografiilor pentru a simula hârtia imprimată. Și câteva rezultate. Aveți în stânga o poză de input și o poză de output în dreapta, cum are și Photoshop-ul. Și cum spuneam și în videoul de prezentare, unele poze arată ca și cum tocmai ce le-ați făcut cu iPhone-ul dumneavoastră. Doar că au unele din... Aceasta e o poză a bunicii, străbunicii unui coleg din 1920. Observ un pic de halo în jurul persoanei, este de la modelul pe care am văzut chiar. Exact. Bine, mulți își doresc efectul ăsta de depth pe margine și da, se poate într-adevăr rezolva ulterior cu alte tool-uri din Photoshop, dar n-am vrut să o facem automat. Tot același model reușește să elimine și zgomotul, noise-ul, pentru ISO-urile ridicate. Altă fotografie foarte distrusă. Da, pentru că erau foarte, adică ce vă arăt aici sunt niște cazuri extreme aproape. Da, sunt niște erori într-adevăr, nu e perfect. Și watermark-ul ăla sau ce vindea pe jos? Da, e un poză de pe net. Am luat niște poze de pe net și le-am testat. Care are și artefacte de compresie. Adică e o poză foarte distrusă. În mod normal, n-ar trebui să folosești așa ceva. Fața a fost reconstruită foarte bine. E trebuit că i-am scos emblema de pe galerie. Da. Percepția mustății era. Dacă aveți alte întrebări. Okay. Atunci o să trecem la un alt algoritm. O mare parte din algoritmii pe care îi vedeți aici, ideile din spatele lor, ideile nu mă refer la algoritmul pe care l-am făcut, ci la
ce probleme ne doream să rezolvăm, au fost oarecum discutate la bere de, am foarte mulți prieteni care sunt fotografi și era Ionut, ok, tu ești pila noastră la Photoshop, știi, eu chiar aș plăti licența aia dacă, spre exemplu, aș putea să-mi scanez pozele mele pe film. Sunt foarte mulți fotografi care sunt mai hipsteri și încă fac fotografii pe film. Doar că atunci când le scanezi, apar așa numitele erori dust and scratches. Niște firișoare de praf, zgârieturi fine care apar. Și în principiu ai trei modalități să repari fotografiile pe film. Primul lucru pe care poți să-l faci e să ai niște scanere destul de scumpe și mari, care nu prea se mai produc și se găsesc greu și care le elimină automat. Și le elimină foarte bine. Sunt și niște scanere mai mici pe care le poți folosi și acasă, doar că durează foarte mult scanarea lor și e totul destul de manual. O altă idee e să folosești filtrul de dust and scratches din Photoshop, dar care de fapt vă ruinează pozele, le distruge, e un filtru median. Și o altă variantă e să folosești Photoshop-ul cu Healing and Clone Tool, adică să petreci undeva la 20-30 de minute per poză, ceea ce e pentru mulți inacceptabil de dureros, mai ales când ai mii de poze. Și încă un dezavantaj la primele scanere, în principiu nu funcționează decât pe pozele color, nu merg pe pozele alb-negru și în principiu pentru filmele vechi, alb-negru nu există o soluție. Și niște fotografii vechi, de exemplu aceasta e fotografie a părinților mei la nunta lor. Scopul acestui algoritm nu e să corecteze poza, să adauge detalii, e doar să elimine dust and scratches. Fotografii, mai ales de film, în principiu își doresc să păstreze acel efect grainy asupra pozei. Nu vor să elimini zgomotul sau să... E cineva care face fotografie pe film? Am vrut să le scanez eu. Și e destul de dureros, nu? Da, e. Faci un cadru și după aia le scanez. Dar oricum, asta e nivelul la care vreau să ajung să le scanez eu și după aia să le bag într-o softină să le facă culorile sau ar fi nivelul 2. Dar procedura încă e state of the art de achiziție de film. Cel puțin în, știu, IMAX au cei mai bune camere ca să aducă filmul în formă digitală, trebuie să scaneze efectiv film. Da, doar că ei își permit acele scanere de tip ICE și să aștepte. Cel mai probabil. Un alt algoritm care e foarte popular, mult research, cel de super rezoluție. Cel care mărește rezoluția unei poze prin adăugarea de detalii. Vă pot arăta tot niște rezultate pentru 4x,
principiu pe funcționează foarte bine pe portrete. Există un algoritm care este integrat și în Lightroom și acela merge chiar și pe pozele RAW. Îți generează, poți să folosești poze RAW ca input, îți generează poze tot RAW ca output. Pentru cei care, nu știu, au camere de cu puțin megapixel și vor fotografii cu mulți megapixel. E tot un GAN. E un ResNet mai special. Și inputul și outputul este în aceeași manieră în care imaginea are rezoluție mare, am dat cu câteva metode și la antrenare a fost varianta dată în parte și dată în varianta originală. Da, la antrenare așa am făcut. Ceea ce, da, are niște dezavantaje, într-adevăr. Și alte tipuri de arhitectură, în afară de rest, mergem Visual Transformers? Nu. E aceasta e tehnologia 2019. Aveți în lucru altele care o să le scoateți? Sau? Da, avem chiar cu transformere și pentru poze foarte mici, gen 128x128, să le ducem la 2K x 2K, rețele pe difuzie merg foarte bine. Pe difuzie. Poftim? A, scuze. Diffusion Networks. Cu siguranță algoritmul acesta nu este state of the art ca algoritm paper, doar că toți algoritmii state of the art de super rezoluție nu prea rulează pe un calculator normal într-un timp decent. Tu te dăuiești un pic de blur și scoate un pic de detalii, da? Aici e vorba de 16x, e un caz extrem. Da, de exemplu, ca să luăm un caz concret, pe un Predator 5000 la PRTX, Nvidia, merge? Da, ar merge. Doar că ar dura câteva secunde, da. Bine, algoritmul acesta pe placa pe care ați menționat-o ar dura, mă rog, depinde și evident și cât e mare poza, dar ar dura sub o secundă. Cum o să luați calitatea între, sau diferența de calitate între două modele? E o întrebare foarte bună, da. Da, e o întrebare foarte bună și până la un anumit punct măsurăm cu metode matematice simple, doar că ultimele modele candidat facem A/B testing cu userii noștri. Și la fel și când avem o nouă versiune de model pe care o înlocuim, avem 20 de useri care votează pe câteva sute de rezultate și pe baza feedback-ului lor alegem modelul. Aici, de exemplu, nu se văd capilarele de pe ochi sau... Ce vrei să spun este că nu adaug detalii noi care nu există. Da, ceea ce da. Face lucrurile să fie mai realiste. De acord și nu. Aici am avut foarte multe discuții interne și
Am ajuns la concluzia că, cel puțin pentru algoritmul acesta, ne dorim să fim mult mai puțin agresivi în adăugarea de detalii, pentru că pot să apară halucinații, detalii care nu sunt realistice. Și am preferat să fim mai conservatori. Și a fost o cerință de la userii noștri. Dintre toate funcțiile astea, că ai cel mai consumator, de ce? GPU? O să vă arăt mai târziu. Încă nu am ajuns. Un alt model foarte popular la care am lucrat e cel de colorizare automată a fotografiilor alb-negru. O problemă la fel, care e foarte complicată și foarte subiectivă. Pentru că pentru o fotografie alb-negru, de altfel poți să ai o infinitate de soluții. Acesta a fost algoritmul, cred că eu personal l-am văzut sute de mii de variante de poze alb-negru colorate și le-am investigat. E valoarea lui foarte, foarte consumatoare de timp. Spre exemplu, un lucru pe care nu poți să-l evaluezi automat e dacă, nu știu, jumătate de bluză este galbenă și jumătate este bej, colorată. Și algoritmul are și o funcție de local hints, adică dacă vrei să schimbi anumite culori. Să dau hinturi de culoare ca să le ghidezi în direcția pe care îți dorești. Deci are cum înțelege și segmentare și Da, bine, este automat integrat, nu avem un algoritm de segmentare care apoi colorizează. Da, e un model în sine, dar am învățat-o. Exact. Cum va rezultatele acestei funcții cu rezultatele unor mari colorizatori, de exemplu Colorstar, etc. Noi l-am comparat cu Dial Device, spre exemplu, care deci, noi unii care folosesc 5, între 5 și 7 tool-uri distincte. Cum se compară? Noi l-am comparat cu alte produse. Opinia noastră este că e state of the art. Acum nu știu să-ți răspund pentru anumite produse, dar da, dacă poți să mi le să mi le spui după întâlnire, aș fi bucuros să le notez și să învăț lucrurile. Bine, în unele cazuri e și subiectivă, s-ar putea să-ți placă mai mult când face Photoshop, s-ar putea să-ți placă mai mult când face altceva. Da, din acest motiv avem și modulul de guidance. Adică să poți să modifici anumite culori. Ceea ce e super tare. Style transfer aveți direct aveți în Photoshop? Sau da, avem transfer? Mai multe feluri de style transfer. Okay. Avem style transferul clasic. De fapt, pentru cei care nu știu ce face style transfer, ai o poză și vrei să semene cu o altă poză. Spre exemplu, cu o pictură anume. În exemplu acesta avem poza cu tipa și vrem să ia caracteristici din poza, prima poză.
Sau poza cu barca, vrem să pară ca și cum ar fi un desen făcut cu markerul sau cu cărbune. Și avem un algoritm care acceptă algoritmii clasici de style transfer, de fapt ai un singur model, ai un model antrenat pentru fiecare poză de stil pe care vrei să o transferi. Și spre exemplu, dacă ai vrea să ai 50 de stiluri diferite, ar trebui să ai 50 de modele diferite. Dacă un model ocupă, nu știu, pe hard disk 10 mega, 100 de modele ar fi 1 giga. Ceea ce nu e ceva ce niciun user nu-și dorește încă 100, încă 1 giga în plus pe calculator pentru niște filtre. Și ce am dezvoltat noi e un algoritm care se numește Universal Style Transfer, care transferă orice poză pe pozele tale. E o rețea neurală care extrage picioarele din imaginea de stil. Exact. Și le combină. Avem un alt algoritm care este adaptat pe picturile unor artiști. Adică nu pe o poză de Van Gogh, ci a antrenat pe toate picturile de Van Gogh și încearcă să ia tot ce poate mai bun din fiecare pictură a lui. Aici e stilul Van Gogh sau stilul Claude Morisot, Cézanne, Seurat. Îți dau paper-ul, că e public, e de prin 2018. De fapt, ce am făcut noi e o mică variație a paper-ului pe care ți-l voi da, care n-am patentat-o. De fapt, autorul acelui paper apoi a intrat în echipa noastră din Neurofilters și cu ajutorul lui am dezvoltat nou feature. În principiu, avem multe poze de stil, câteva poze, sute de poze de stil și zeci de mii, sute de mii de poze normale pe care le-am combinat cu pozele de stil. Așa, ca date de antrenare. Un alt... acum am primit o întrebare acum câteva minute. Care e cel mai consumator algoritm al nostru și acesta este. E un algoritm care poți să-ți editezi fotografiile folosind text. Adică ai poza aceasta cu orașul și mai scrii vreau să-mi o transform în epic, beautiful, wondrous, abstract, fantasy painting. Și pe un 30-90 durează undeva la 5 secunde să genereze poza aceasta. La ce dimensiune? 2K. Și asta e în Photoshop? E nedorit să fie. Da. E așa un fel de dale mai micuț. Da, e un fel de dale. Da, un fel de dale 2, nu dale 1. Da. Dali e un algoritm care îi dai un text și generează o poză. Algoritmul nostru face și acest. Poate să și genereze doar poze folosind doar text. Ce face în plus e să și editeze poze existente. Adică vrei să-ți editezi o poză cu textul tău. Și poate să adauge inclusiv. Asta vreau să întreb dacă înțelege obiecte și... Înțelege obiecte și adaugă. E unul din filtrul ăla neural la cumpăr? Va fi, da. Nu. Și pe ce se poate pe statul nu va fi? Pe pre-release, pe versiunea de pre-release. Adică în beta
Nu e în beta, e în pre-release, unde poți să ceri acces și să-l downloadezi și să-l testezi. Și în video ce va fi da, e... E un grup restrâns de researcher care lucrează la așa ceva, mulți dintre ei la Nvidia. Nvidia Canva. Da, e o altă tehnologie. Dar cei de la Nvidia au scos Gaogan 2, care e oarecum similar cu tehnologia noastră. Aici, aceeași tehnologie poate fi folosită și ca style transfer, adică ai o poză și... îi adaugi o altă poză și ți-o editează. Ce interesant aici față de style transfer-ul pe care l-ați văzut mai înainte e că înțelege și structura și poate să modifice și detaliile de structură din poza de ieșire. Deci poți pe lângă text să-i tai și image input. Exact. În ce măsură i-a adoptat pe, să zicem, artiști? E un subiect de nișă, adică doar unii artiști. Sunt mulți artiști care folosesc tool-uri de AI. E o nișă în creștere și care își doresc astfel de feature-uri. Adică e, aș zice că e ceva mai neobișnuit, e destul de nou. O să fie din ce în ce mai mult. Și eu de ceva vreme folosesc Topaz Labs. Acum că am aflat de toate astea în Photoshop și am și Photoshop. Uitați mă mult pe Photoshop. Așa, și vă, că cineva a amintit de Dali, algoritmul nostru scoate și doar din text poze. Și dacă puteți să ghiciți ce cuvânt am folosit pentru a genera această poză. COVID-19. Yay! Avem un câștigător. Deci am introdus textul COVID și asta e ceea ce a generat, ce da. Înțelege algoritmul nostru prin COVID. Și Taleto are aceeași problemă, dai un text sau ai zis să genereze o pancardă cu un text și nu știe să-ți spună textul cum trebuie în poză. Am văzut multe exemple de la, da. N-am acces încă și acolo aș vrea. Sau diferite texte și ce a generat. Și da, în principiu sunt chestii supra... realistice, nu știu. Înțelege și autor și astea. Deci a antrenat oarecum pe... a luat textul sau... Exact. Cam e scale, poți să zici cam scale comparând cu... Deci nu știu dacă sunteți familiar cu algoritmul de clip de la OpenAI. Ok, da. Algoritmul clip e un algoritm dezvoltat de cei de la OpenAI care înțelege diferența dintre un cuvânt și o poză. E antrenat să calculeze o distanță între o poză și un cuvânt, cât de apropiat e un cuvânt de o poză. Și cam majoritatea algoritmilor, chiar și DALL-E 2 și Diffusion Models, Guided Diffusion Models, Glide, dacă vă este cunoscut, folosesc acest clip de la OpenAI pentru a apropia, a face pozele cât mai realistice. Cred că mai avem cam 5 minute. Ok, mulțumesc. Așa, tot același algoritm, poți să scrii și faci și un sketch și îți generează o... Asta e ca Nvidia Campus. Exact. Exact, acesta e. Ok. Da. Mai am, da, un singur subiect mai am, care sper să-l termin în cele 5 minute. Dacă aveți întrebări pentru subiectul anterior. Nu, asta pare mai interesant. Ok. Ce aveți acolo e un algoritm care scrie cod. Și se numește GPT-3. A fost antrenat tot de cei care... E un... AI care scrie o rețea neuronală care recunoaște cifre. E o problemă destul de clasică pentru începători în lumea AI-ului. Plecând de la acest algoritm care
în ultimele lui dezvoltări, aș zice că scrie cod mai, mă rog, nu sunt eu cel care decide, cei care l-au creat au zis că scrie cod mai bine decât 70% din programatorii existenți. Am luat acel algoritm. 50 din... Nu? Au ajuns în top. E același model cu cel care a fost antrenat pe HackerRank sau pe... Exact. Nu, a fost testat pe HackerRank. Da. Nu, a fost antrenat pe tot GitHub-ul. Și apoi a fost testat pe... Unul din site-urile de... Exact. Pe... De... Sunt multe site-uri care pot să... De competiții de algoritm pentru angajare. Noi același lucru vrem să îl folosim ca să generăm designeri. Prin design ce înțelegem? Bannere, site-uri, flyere și așa mai departe. Pentru că, de fapt, toate designerile astea au și ele în spate un cod, un text. Și ce am făcut noi? Am combinat acest algoritm de GPT-3, destul de modificat, am introdus și o parte de imaging în spate și cu ajutorul lui generăm diferite template-uri. Gen, acestea sunt generate de către AI. Adică ce s-a întâmplat? Avem template-ul de input și userul și-ar dori să vadă variații pentru template-ul lui. Ar vrea să aibă idei de designer noi. Și noi generăm, de fapt, idei de designer. Practic nu mai ai nevoie de grafică la o agenție. Folosește asta și... Asta va fi competitorul capa. Nu știu, vom vedea. Dacă aveți întrebări? Dacă câte întrebări au fost până acum. Mulțumim mult de tot de pentru prezentare. Vă mulțumesc mult pentru atenție. O super și... prezentare, Ionut. Din nou aplauze pentru chestia noastră. Mulțumim și celor ce ne-au urmărit online și ne vedem pe, poate, având în vedere că să-i dai paper-ul, poate să folosesc chiar și pe drum pentru oameni care se duce în urmare. Da, eu te spun mai spate și ne vedem din nou peste 2 ore. Super, mulțumim mult din nou și bye bye! O seară bună tuturor!